În magazinul Anabela Retail Park avem un sistem Tomra T90 de capacitate mare. La nivel de rețea preluăm undeva la 2 milioane de ambalaje pe lună. Pentru această locație aveam nevoie de un echipament mare care să poată să preia multe ambalaje, fiind un rulaj foarte mare pe magazin și aveam nevoie și de un spațiu dedicat pentru el. Motiv pentru care a trebuit să luăm un aparat performant și un container în care să putem să depozităm într-un mod eficient, dar și să păstrăm curățenia în jurul aparatului. Ce ne bucură să afirmăm este faptul că avem o echipă extinsă de tehnicieni ce au putut permite implementarea aceasta foarte rapidă la nivelul magazinelor Anabela. Discutăm în momentul de față de o echipă de tehnicieni ce pot deservi fiecare județ al țării. Adițional, pe lângă punerea în funcțiune a echipamentelor, echipa noastră tehnică oferă totodată și consultanța necesară personalului din magazinele Anabela. Acea colectare manuală este foarte dificilă, motiv pentru care ne-am decis să luăm aparatele automate de la Tomra. Colectarea automată versus colectarea manuală este mult mai eficientă, nu mai este nevoie ca un coleg al nostru să blocheze o casă și să ia manual și să scaneze fiecare produs în parte. Produsele sau peturile pe care le preluăm nu mai sunt depozitate în forma lor întreagă, ele sunt urtite sau sparte în funcție de tipul de ambalaj, iar depozitarea este mult mai eficientă. La sfârșitul zilei putem să colectăm mult mai multe ambalaje în acest mod decât o puteam face într-un regim manual. Sistemul garanție-returnare are un impact major. Deja au început să dispară peturile de pe marginea drumului. Lumea este mult mai atentă, nu mai aruncă la gunoi peturile și din contră vin din ce în ce mai mult în magazine să le returneze.